prieteni, și astăzi mergem pe ăsta, Grow Garden. Am primit un mesaj ca și cum ar fi Beanstalk pe stoc. Hai să vedem dacă îi sau nu. Fac videoclipul ăsta doar pentru 1 minut sau 2. Să vă arăt doar că ce îi pe stoc. Ui, și noaptea roșie. Ce pe stoc? Beanstalk. V-am zis eu. Haideți repede, cât de repede puteți. Că nu mai ies multe minute. Și să duce. Și pe stoc, ce e pe stoc? Nimic bun. Da, deci dacă nu știați, o adăugat din nou asta înapoi. Bun. Mai ies 3 minute. Când îl postez eu, cred că o să mai fie 1 minut. Deci, pa, prieteni!